Hei, bine ai venit pe M House Vlogs, eu sunt... Da, de ce țip? Hei, bine ai revenit pe M House Vlogs, eu sunt Cristina. Virgil. Și în spate avem copii. Patrick Mateo. și Ingrid. Exact așa cum v-am promis, o să facem un update la videoul despre dantura noastră, care ne-am făcut-o în Turcia. Atât eu cât și soțul meu, Virgil. Au fost câteva întrebări pe care voi le-ați pus în primul nostru vlog despre acest aspect. Și în vlogul de astăzi o să încercăm să răspundem la toate întrebările pe care le-am primit. Inclusiv o să încercăm să acoperim poate subiectele pe care nu le-am acoperit în primul vlog. Nu uitați de asemenea să vă abonați, să dați un like și un share acestui canal. O să mai postăm cât de curând și alte vloguri despre curățenie de primăvară pe care am început să facem la noi în curte. De asemenea vine și ziua Ingriduței, o să facem un vlog și despre asta. Bun, și ca să nu mai lungim foarte mult treaba, o să trecem la întrebările voastre, dar înainte de asta am zis că ar fi mai util să mă uit un pic pe fișa de la ei, pe care am avut-o, unde scrie exact costul pentru fiecare procedură în parte pe care am avut-o atât eu cât și Virgil. Și o să încerc să nu vă plictisesc, dar o să vă zic așa că nu știu dacă la momentul de față sunt aceleași prețuri. Puteți să vă uitați voi pe site-ul lor. Clinica se numește Dental Premium Turkey? Premium Dental Turkey, ceva de genul acesta. Eu am avut doar partea de sus, nu mai știu câte, cred că 9 coroane în partea de sus, plus am avut un gum shield, ca un fel de scut antirachetă, nu, ca un fel de protecție pentru dinți. Am avut și o albire profesională cu lampă Philips Zoom, îi spune, care vreau să vă zic că m-a durut destul de mult, mult mai, adică chiar m-a durut față de tratamentul propriu zis, asta chiar a durut. Așa că, și pe lângă asta am avut aici un fel de conturare a gingiei cu laser, care mie mi-a plăcut foarte mult. Ideea a fost unul din motive pentru care am ales clar să merg în Turcia, pentru că nu vreau să am fire, să am o întreagă operație efectuată pe gingie. Vreau, cu laser efectiv vine și îți arde porțiunea de gingie care este în plus și a fost foarte ok, nu m-a durut, n-a fost absolut nicio durere după, niciun disconfort, foarte ok, deși asta a fost inclus în preț. Deci pentru 9 coroane, gum shield, professional, teeth whitening și gum contouring, prețul a fost de 2576 de euro, minus 10% discount la plata cash. Deci dacă mergi cu cash poți să ai 10% discount, cred că este și acum. Asta nu este un video sponsorizat, da? Deci nu este sponsorizat absolut deloc. Vreau doar să vă dau niște informații care sunt utile pentru voi, pentru că am văzut că vă doriți să știți aceste aspecte. Deci 2318 euro a costat. Ce vedeți aici, sus, că jos, dacă observați, sunt un pic mai gălbejori. Dar este ok. În momentul în care am făcut albirea, erau identic, cred. Nu, tati? Da. Și sus și jos aceeași culoare, deci pot oricând să mă duc aici și să fac o nouă albire și să fie absolut la fel, dar eu când zâmbesc, după cum observați, nu se văd dințișorii de jos. Deși eu am optat inițial, le-am spus că aș dori să fac și jos treaba asta, ei au fost foarte drăguși și foarte au grijă de tine ca și pacient, mi-au spus că nu este nevoie și că ei nu sugerează acest aspect și pe ei nu interesează partea financiară, pe ei interesează să ai un zâmbet cât mai sănătos. Asta mi-a plăcut foarte tare. Deci la mine 2300 de euro. La Virgil a fost un pic mai scump, deoarece el a făcut și partea de sus și partea de jos, ok? Și totalul la el, după discountul de 10%, a fost 4800 de euro. Dacă facem un calcul rapid, în jur de 7000 și ceva de euro, atât eu cât și el. Vorbim fără să nu includem aici bilete de avion, cazare și alte cele, cum ați întrebat, unii dintre voi. Însă, pentru noi nu cred că este așa de scump, suntem relativ aproape de Turcia. În afară de asta, nu știu cum este acum cu COVID-ul și toată treaba, însă în afară de asta, cazare, mâncarea acolo este cazarea este foarte bună. Mâncarea este foarte bună. Un lucru care mie îmi place când merg undeva este să am ce să mănânc și să fie bun și să fie decentă porția, nu știu cum să vă zic. Așa, și deci
aspectul ăsta mi-a plăcut foarte mult, mâncarea asta era foarte delicioasă, foarte bună, nu scump, nimic scump, nici cazarea, nici... deci eu zic că se merită. Cred că cineva a comentat și a întrebat, a zis, unde a fost, în jur la 15.000 de euro, nu, niciun caz, eu vă spun, se merită. Eu am optat pentru Turcia, nu neapărat din cauza finanțelor, dar mai mult din cauza am vrut să mă duc într-un loc în care să am încredere că dacă mă duc și mă apuc să-mi fac ce-mi fac la dinți, o să iasă ce trebuie și nu o să mă trezesc că să-mi vin cu dinții după un timp în mână și zic, tati, mi-au căzut dinții. Așa. Și am putea să trecem la întrebări, dar aș mai vrea să mai menționez ceva. Șederea noastră acolo mi se pare că a fost în jur de 7 zile și totul a durat atât de puțin din cauza că laboratorul unde ei prelucrează, fabrică, manufacturează acești dinți este acolo, este chiar acolo, ei fac toată treaba de la A la Z. Pe când în România, dacă vrei să te duci undeva și să-ți faci astfel de lucrare la dinți, trebuie să aștepți pentru că mulajele sau mă rog ce sunt ele sunt trimise nu știu unde, poate în altă țară și până să duc acolo, până fabrică fiecare dinte în parte, până se întorc înapoi, de aia durează unele lucruri atât de mult. Eu consider că turcii sunt mult mai pregătiți la aspectul acesta, în plus de asta este aspectul financiar, care diferența de preț între România și Turcia este, eu zic, colosală, nu tati? Da, absolut. Deci colosală. Eu aici aș fi plătit mult mai mult decât am plătit noi doi, doar să-mi fac dinții mei și probabil vorbim doar de fațete, nu vorbim de coroane, care nu știu, nu sunt sigură, dar aș putea ghici că fațetele sunt mult mai sensibile și se pot ciobi sau pot sări sau se poate întâmpla și că ai nevoie mereu după aceea să mergi la dentist, să remediezi, să rezolvi, în fine. Per total, eu am fost foarte mulțumită de această decizie. Acum o să trecem la întrebările voastre și o să încerc să răspund la întrebările pe care le-am primit, câteva întrebări care sunt acolo, pentru că oamenii așteaptă un răspuns și eu o să vă dau un răspuns. Haideți să vedem. Dar nu facem accident, tati. Te rog frumos. Așa. Cineva întreabă, Elena Coatar sau ceva de genul acesta, întreabă, arată superb, 7.000 de euro la amândoi? Da, la amândoi, deci țineți minte, eu sus coroane nouă, Virgil a avut mult mai multe și sus și jos, nu știu exact. Vă zic imediat câte coroane a avut el, 20 și un implant a avut Virgil. Gum contouring, gum shield și toate cele cum am avut și eu, a avut și el. Cât a costat întreaga procedură, întreabă altcineva, ups, mă scuzați, am răspuns. Preț pentru o persoană, am răspuns. Cum se cheamă clinica, vă mai spun din nou asta. Hai să vedem aici, acum mă uit și vă zic exact cum se cheamă. Premium Dental Turkey este. Haideți că vă arăt așa, cam asta de la ei. Ok, Nida spune așa, foarte frumos va ieși, vă rog numele clinicii sau detalii, intenționez să mă duc și eu, mulțumesc. Succes, o să vă placă rezultatul. La ce preț se ridică toată gura? Am răspuns, transport, hotel pe cheltuiala voastră, da, pe cheltuiala noastră, însă nu este foarte mult, deoarece Turcia este aproape și este mai ieftină decât orice altă țară, chiar și decât România. Adică clar decât România. Altcineva comentează, lucrurile arată impecabil la amândoi, dar sunt sigură că și costurile au fost pe măsură. Mă aștept la un peste 15.000 de euro, este la jumătate, după cum v-am spus. Amalia Popescu zice, bună seara, acum am văzut acest video, vreau și eu să merg în Turcia în iunie să-mi fac dantura, cam cât ar costa să-mi fac toată dantura? Am răspuns. Întreabă dacă se vorbește germană. Nu se vorbește germană, se vorbește limba engleză și este destul de ușor să comunici dacă știi limba engleză. Sunt un fel de ajutoare, sau cum să le spunem, la persoanele astea care vin și te discută cu tine, te ghidează unde trebuie să te duci, adică nu ești de unul singur absolut deloc. Așa, cineva spune, puneți vă rog și un clip special cu detalii. Detalii, ce înseamnă detalii? Am rugat să îmi spună ce înseamnă aceste detalii, însă nu am primit detalii. Bun, cam astea au fost. Cele mai multe întrebări sunt despre costuri, pentru că, na, asta este întrebarea care
ne arde pe cei mai mulți dintre noi. V-am răspuns care sunt costurile. Eu am avut niște tratamente pe care le-am făcut la dinți. Înainte de toată această treabă am avut aparat dentar. Am fost undeva, mi-am pus un implant și a durat totul destul de mult. Eu deja îmi doream de foarte mult timp să-mi fac dinții și cum am zis și în videoul trecut, parcă am simțit așa că ceva o să se întâmple și că nu o să mai apuc să-mi fac dinții. Și a venit pandemia și a fost o decizie foarte bună să mergem în Turcia, nu regret absolut deloc. Suntem ok, dinții sunt încă în stare foarte bună, dar fiți atenți că pe asta nu știți. Așa, ca să vedem un pic și care sunt greșelile pe care noi le facem câteodată ca și oameni. Lui Virgil s-au ciobit 2 dinți și asta din cauza că el în timpul somnului doarme și visează că ceva trebuie să roadă și face cu dinții, îi apropie foarte tare și strânge din ei și doi dintre ei s-au ciobit, da? Într-o parte. Da. Și asta este riscul pe care voi ca și clienți, da? Un risc pe care îl avem cu acest fel de dinți, dacă nu avem protecție, riscăm să-i ciobim și vă sugerăm să nu stați așa. Dacă știți că sunteți persoane care strângeți în somn, dinții trebuie să aveți protecția aceea care se numește gum shield? Mouth guards. Mouth guards. Care cred eu că gutiere sau cum le zice, ei sugerează, nu să luăm. Da, să le porți în fiecare seară. Așa, și plus că să ei nu pățești ca mine. Poți să iei de la ei de acolo direct, să le spui că vrei ei așa ceva. După forma dinților, mulaj, tot așa. Sunt niște chestii speciale din silicon care le pui și dacă eu fac așa și mușc și scrâșnez în dinți toată noaptea, probleme. Ia arată-ne un pic unde, nu știu că se vede. Aha. Da, foarte puțin, nu este deranjant la ochi, dar cu toate astea, deci dacă știți că sunteți persoane care mâncați în timpul nopții, trebuie să vă luați așa ceva, să luați atunci când mergeți la ei, să luați și așa ceva dacă mergeți la ei, acum nu știu. Noi, dacă o să putem să mergem în Turcia, am vrea să mergem din nou, să verifice, să reparăm ce s-a stricat și să mai este ceva restant care noi nu am făcut și am vrea să facem a doua oară că mergem. Dacă mergem, vom vedea ce se va întâmpla. Ok. Sper că v-am răspuns la întrebări. Dacă vă hotărâți să faceți ceva despre dantura voastră, vă urez succes, este o investiție bună. Da? Majoritatea românilor investesc în tot felul de lucruri scumpe, un telefon mobil, un iPhone, un etc. și își dau tot salariul lor pe așa ceva și după aceea se gândesc, mi-aș fi făcut și o dinții. Consider că nu este atât de costisitor în Turcia să-ți faci dinții, deci succes la toți. Nu uitați să dați un like la acest video dacă v-a plăcut, să dați share ca să știe și alții, prietenii voștri, familia voastră și să vă abonați, da? Absolut. Da, copii? Da, și un clopoțel. Un clopoțel. Și până data viitoare, pa, pa!